Astăzi este ziua în care adevărul nu mai poate fi strigat, dar poate fi simțit. Există zile în care lumea pare să vorbească mai tare decât sufletul nostru și există zile precum cea de 14 mai 2026, o vibrație 22 în care adevărul nu vine prin zgomot, ci prin intuiție, prin alianțe, semne subtile și revelații emoționale. Doiul nu este energia războiului direct, ci energia negocierii, a alianțelor, a emoțiilor colective, a manipulării prin frică sau prin iubire și a jocurilor de culise. Iar 20 amplifică această vibrație prin ce numim noi judecată karmică. Adevărurile astăzi ies la suprafață, măștile sociale cad, relațiile ne sunt testate, iar colectivul începe să simtă unde a fost manipulat emoțional. Astăzi nu va câștiga cel mai agresiv, câștigă cel care știe să distingă adevărul de spectacol. Bună, dragii și dragile mele, bine v-am regăsit la o nouă ediție, Numerologia Zilei. Energia generală 22 are atât aspecte pozitive cât și negative. Începem cu cele bune. Reconciliere, colaborare, conexiuni sufletești, clarificări emoționale, intuiție puternică, vindecare feminină, de ce nu, diplomație și inspirație artistică. Cred că o să fac ceva astăzi. Aspecte negative, hipersensibilitate, victimizare, manipulare emoțională, scandaluri publice, confuzie între adevăr și propagandă, dependență afectivă și frica de conflict. Runele zilei astăzi au ieșit Dagaz, Raitho și Ghebo. Transformare inevitabilă, ce era ascuns începe să fie iluminat. Dagaz spune că multe adevăruri ies acum la suprafață după perioade lungi de ceață și manipulare. Raitho, energia drumului karmic, se schimbă direcții, alianțe, trasee politice și relaționale. Mulți realizează că au mers pe un drum care nu le mai aparține. Ghebo, runa schimbului sacru. Ziua aduce lecții despre reciprocitate, loialitate, schimb energetic corect, contracte karmice. Ghebo avertizează, nu tot ce primești este gratuit și nu tot ce oferi este apreciat. Cardurile oracol ale zilei astăzi au ieșit Air and Water Dragon. Mintea și emoția trebuie să colaboreze. Nu mai este suficient să simți, este nevoie și de discernământ. Al doilea card, Soulful Reflections din Akashic Oracle Cards. Colectivul este obligat să se privească în oglindă. Multe scandaluri publice apar pentru a revela umbre ascunse ale societății. Să ne amintim ce se întâmplă în mișcarea spirituală românească. Al treilea card, Dragon, protecție spirituală și forță interioară. Cei care rămân centrați și demni în haos ies întăriți. Continuăm cu analiza sociopolitică și energetică globală, bazându-ne pe vibrația zilei 22, cardurile și runele extrase, plus știrile din mass media oficială. Vibrația 22 este extrem de asociată cu propaganda, războaiele informaționale, manipularea emoțională colectivă, scandalurile publice, polarizarea maselor. În multe state vedem tensiuni democratice, lupte între instituții, crize de încredere, valuri de cenzură sau tentative de control al narativelor publice. Energia lui 2 nu luptă frontal ca 1 sau 8. Ea lucrează prin presiune psihologică, emoții, imagine publică, victimizare, alianțe și tabere. De aceea, în această perioadă, adevărul este foarte greu de separat de spectacol. Analizăm scandalul din spiritualitatea românească, dar lăsăm politica și începem cu ce se întâmplă în mass media oficială și platformele sociale cu privire la scandalul cu domnul Ovidiu Dragoș Argeșanu,
Ce nu s-a observat este că în paralel se încearcă și discreditarea altor maestri pe alte motive, fiecare are un călcâi al lui Ahile. În realitate, în spatele poveștilor, mai mult sau mai puțin adevărate, mai mult sau mai puțin cu iz penal, în spatele acestor povești este un proiect de lege prin care să se interzică tot ce înseamnă spiritualitate reală și terapie holistică în România. De la ceaiul de mușețel la bioptronul celor de la Țepter se va încerca să se interzică cam tot ce se poate. Așa că mare grijă cum vă polarizați. Am luat atitudine de partea domnului Argeșanu, nu îi sunt elevă, nu sunt în cercul dumnealui de cunoștințe, fizic nu-l cunosc, nu am auzit doar povești despre dumnealui. Am eleve care mi-au venit de la dumnealui și care sunt efectiv oripilate pentru că niciodată în prezența lor la seminarii, cursuri sau ce au mai participat ele, nu au simțit nimic în neregulă, ba din contră au văzut cu proprii lor ochi cum Doamne aparent cam săreau pe dânsul. Acum nu știu, n-am fost acolo, nu am ce să măsor cu ANSA, mă interesează ce fac eu, nu ce fac alții. Așa că vom analiza din perspectivă, cum am spus, simbolică și numerologică, ce se întâmplă. Juridic și ca spectator la show, mi-am zis deja părerea. Din perspectivă simbolică și numerologică, ce se întâmplă acum în zona spirituală din România reflectă perfect vibrația 22. E o confruntare dintre imaginea prezentată public și adevărul revelat. Există cel puțin 3 doamne care susțin că a existat un abuz. Este emoția colectivă, polarizarea, confuzia dintre autentic și spectacol. Ținând cont că sunt aceste bârfe cel puțin din 2007, de când am auzit eu personal, prima oară întâi aș date despre că s-ar putea întâmpla sau nu ceva, motiv pentru care am evitat să fiu fizic în prezența dumnealui. M-am limitat la televizor și YouTube. Sunt, ca și jurist, în situația de a vă spune că faptul că anumite persoane publice din zona spirituală, politică sau din orice altă zonă, atunci când sunt investigate sau criticate, nu înseamnă automat că ce s-a prezentat este în primul rând real, iar în cazul nostru trebuie să precizăm că nu toate terapiile holistice sunt false, nu toți terapeuții sunt abuzatori și întreaga mișcare spirituală trebuie respectată, în niciun caz demonizată. Mișcare spirituală este și religia, ortodoxismul și sectele adventiști, penticostali. Ok, interzici, atunci dărâmă și Catedrala Neamului, interzic și pe Iisus și pe Dumnezeu, interzi tot. Adică să fie ok. Nu mai vrem nici prostirea. Dacă ce fac prin reiki, prin șamanism, prin radiestezie, ok, dacă ce facem este nebenefic, ok, atunci desfințați și biserica, pentru că și noi spunem tot ce spune și biserica, doar că mai lucrăm și cu palmele unii dintre noi, acolo unde este cazul. Bun, să fie pentru toată lumea, interziceți biserica, demontați Catedrala Neamului, faceți altceva acolo, probabil o discotecă sau ceva, centru cultural LGBT. Nicio problemă, este democrație, libertate, să ne manifestăm altfel decât holistic. În același timp, ținând cont de speța acestui scandal, este bine să nu cădem nici în extrema opusă, să idealizăm în orb o persoană sau un cult al unei persoane, să nu transformăm niște lideri spirituali în figuri infailibile, pur și simplu să lăsăm justiția umană și justiția divină să-și facă treaba. Faptul că s-a demascat public că s-a întâmplat sau nu s-a întâmplat ceva, mai devreme sau mai târziu, cum ziceam noi când eram copii, oftica se arată. În plan personal am descoperit cină din umbră și fără să deranjez cu absolut nimic.
mi-a denigrat și defăimat imaginea completă aiurea, începând de luni de zile, dacă nu chiar ani, și munca mea, orgonii și cristalele prelucrate de mine, nici nu pot să spun invidie profesională, pentru că nici eu, sau poate persoanele care au făcut asta și au făcut o afacere din comercializarea de orgoni, mai mult sau mai puțin de pe Temu și Shine, eu măcar pe ai mei știu sigur cine îi face, da? Și ale cui sunt ideile creative, bineînțeles ca ale mele. Nu-mi dau cu părerea ce fac alții, dar am fost foarte șocată să aflu cum alții, fără să mă cunoască, fără să știe cine sunt, unde sunt, ce fac, ce gândesc, ce... Nu știu absolut nimic despre viața mea, mă bârfesc și inventează niște lucruri, că atunci când eu vreau să știu ce mai fac, acum că le știu numele sau, mă rog, ID-urile de Facebook, o să-i contactez, să-i întreb, dar ce mai știi despre mine, eu ce mai fac? Să mă informez, nu? Din surse sigure. Bun. Energia zilei ne avertizează foarte clar asupra pericolului real, ca emoția colectivă poate înlocui adevărul. Se exagerează, se manipulează, se creează isterie colectivă, demonizare și pe alocuri cult al personalității. Pentru foarte multe fane ale domnului Argeșanu este puțin șocant să afle că poate nu sunt îngeri. Da. Vibrația 22 cere calm, etică, separarea faptelor de emoții, investigații corecte și discernământ. Există riscul ca anumite scandaluri, așa cum am spus și în articolele de pe Facebook, să fie folosite pentru a discredita întregi domenii. Istoria ne arată că uneori societatea reacționează excesiv după cazuri șocante. Nu e nimic șocant despre anumite apucături, tabieturi, rutine ale dumnealui, se știa din 2007. Au trecut 20 de ani până cineva s-a găsit să vorbească public. Exact cum am precizat, din punctul meu de vedere, acum sistemul a acționat pentru că era momentul oportun să se dea o lovitură mișcării spirituale, nu dumnealui ca persoană fizică. Energia lui Dagaz ne spune că adevărul complet încă nu a ieșit la suprafață. Iar Ghebo ne amintește că orice schimb energetic implică responsabilitate reciprocă. Trecem la relații și cupluri. Ziua de 22 aduce sensibilitate foarte mare, nevoie de afecțiune, teste emoționale, discuții importante și reactivarea unor legături karmice. Ce se poate întâmpla astăzi? Foști parteneri apar conversații nespuse, gelozii ies la suprafață și invidii, partenerii cer validare. Multe relații trec azi prin teste de sinceritate. Relațiile autentice se apropie și mai mult, relațiile toxice intră în manipulare, pasivă agresivitate, șantaj emoțional și victimizare. Compatibilitatea energetică a zilei pentru cuplurile stabile pot avea conversații profunde despre viitor. Pentru relațiile karmice, astăzi devine imposibil să mai ignore dezechilibrul. Relațiile secrete pot ieși la lumină. Sufletele pereche simt o conexiune telepatică foarte puternică astăzi. Ceva bun. Culorile zilei: alb perlat, bleu deschis, roz pudrat, argintiu, lila pastel. Evitați negru integral și roșu agresiv. Cristalele zilei: piatra lunii, selenit, cuarț roz, angelit și acvamarin. Talismanele zilei: simbolul infinitului sau rune cum sunt Ghebo și Dagaz. Pene albe, o cheie veche, să găsim răspunsuri, medalioane lunare. Frecvențele recomandate astăzi: 528 Hz pentru vindecare emoțională, 639 Hz pentru armonizarea relațiilor, 741 Hz pentru claritate mentală, 852 Hz pentru o intuiție mai clară. Florile zilei astăzi: bujor roz, iriși albaștri,
iasomie, lăcrămioare și trandafiri albi. Playlistul zilei pentru o energie profundă și emoțională, cum este și ziua, Adele cu Easy on Me, Lana Del Rey cu Young and Beautiful, Birdie cu People Help the People. Pentru vindecare și introspecție, Enya cu Only Time, Lorena McKennitt cu The Mystic's Dream. Pentru putere și renaștere, Sia cu Unstoppable, Florence cu The Machine cu Shake It Out. Activitățile recomandate astăzi în plan spiritual, meditații pe iertare, journaling emoțional, curățare energetică, ritualuri cu apă. În plan fizic, puțin sport, mișcare de genul yoga, stretching, pilates, dans fluid, plimbări lungi în natură. Evitați sporturile extrem de agresive, conflictele directe, suprastimularea emoțională. Mesajele speciale pentru fiecare număr de destin. Destin 1, astăzi înveți că nu poți controla totul. Mesaj, liderul adevărat ascultă înainte să decidă. Destin 2, energia zilei te amplifică enorm. Ai grijă să nu absorbi emoțiile tuturor. Destin 3, vocea ta poate vindeca sau răni profund astăzi. Alege cuvintele atent. Destin 4, rigiditatea îți poate crea conflicte emoționale. Fii mai flexibil. Destin 5, apare dorința de evadare. Nu lua decizii impulsive sentimental. Destin 6, relațiile devin tema principală a zilei. Vindecarea vine prin sinceritate. Destin 7, ai nevoie de retragere și claritate spirituală. Nu forța socializarea. Destin 8, luptele de putere cresc. Controlează ego-ul. Destin 9, închizi un ciclu emoțional important. Numere maestre 11, azi intuiție explozivă, poți simți adevărul înainte să apară dovezile. 22, ai rol de stabilizator într-o perioadă haotică. Oamenii astăzi caută direcție la tine. 33, vindecare prin iubire și compasiune. Asta este misiunea zilei tale, dar nu te sacrifica excesiv. În concluzie, 22, vibrația zilei nu cere să alegi o tabără în grabă, cere discernământ. Nu tot ce pare lumină este lumină, nu tot ce este atacat este automat întuneric. Astăzi adevărul nu vine prin zgomot, vine prin ceea ce simți când liniștea se așează. O zi bună în continuare și vă recomand să reascultați ce am citit din Cartea Miracolelor în clipul pe care îl voi atașa. O zi frumoasă în continuare, să ne revedem, să ne reauzim cu bine și mâine la numerologia zilei.